Puterea intenției, cum creația conștientă modelează realitatea. Intenția este forța invizibilă care modelează realitatea. Este sămânța din care răsar toate experiențele noastre, gândul dinaintea faptei, energia subtilă care precede creația fizică. Fiecare alegere, fiecare acțiune, fiecare vis începe cu o intenție. Atunci când devii conștient de intențiile tale, începi să înțelegi că nu ești o frunză purtată de vântul sorții, ci un creator activ al propriei vieți. Îți dai seama că fiecare gând pe care îl emani, fiecare emoție pe care o trăiești, fiecare dorință pe care o nutrești, are puterea de a influența, de a clădi sau de a destrăma realitatea în care trăiești. Intenția pură este aliniată cu cele mai înalte aspecte ale ființei tale. Vine din frică, din lipsă sau din dorințe egoiste, ci dintr-un loc de iubire, autenticitate și curaj. Este expresia cea mai clară a sufletului tău, dorința lui de a se exprima liber în lume. Atunci când intenția ta este clară și aliniată cu adevărul tău interior, universul începe să lucreze alături de tine. Îți trimite sincronicități, oportunități și oameni potriviți pentru a-ți susține viziunea. Dar dacă intențiile tale sunt confuze, contradictorii sau motivate de frică, universul răspunde în același mod, prin confuzie și haos. De aceea, primul pas în creația conștientă este claritatea. Trebuie să știi ce vrei cu adevărat, nu ce crezi că ar trebui să vrei. Trebuie să asculți vocea autentică din tine, acea chemare tăcută care știe exact care este drumul tău. Apoi este nevoie de credință. Trebuie să crezi că intenția ta are putere, chiar și atunci când nu vezi încă rezultatele. Fiecare intenție este o sămânță plantată în câmpul infinit al posibilităților. Unii copaci cresc repede, alții au nevoie de ani întregi pentru a se înălța către cer. Dar fiecare sămânță autentică, plantată cu iubire și răbdare, va înflori la timpul ei. Energia pe care o investești în intențiile tale este esențială. Dacă intenționezi ceva, dar la nivel subconștient crezi că nu meriți acel lucru sau că nu este posibil, creezi un conflict interior care blochează manifestarea. Creația conștientă cere alinierea completă a gândurilor, emoțiilor și acțiunilor tale. Gândurile tale trebuie să fie pline de claritate, emoțiile tale pline de încredere și acțiunile tale să fie inspirate de suflet, nu de frică. Fiecare zi este o nouă oportunitate de a crea conștient. Fiecare dimineață când deschizi ochii, poți alege intenția cu care vrei să trăiești acea zi. Poți alege să aduci iubire, curaj, compasiune și înțelepciune în fiecare moment. Și cu cât alegi mai des să trăiești astfel, cu atât devii mai puternic. Realitatea ta începe să se schimbe. Întâlnești oameni noi, oportunități neașteptate apar, iar lumea din jurul tău începe să reflecte lumina pe care a prins-o în tine. Dar această călătorie cere răbdare și perseverență, pentru că uneori realitatea exterioară întârzie să răspundă la schimbările tale interioare. Și atunci, tentația este să renunți, să te întorci la vechile tipare de gândire și să spui că nu funcționează. Însă acele momente de încercare sunt cele mai importante. Sunt testele universului, menite să-ți întărească credința, să-ți purifice intențiile și să te ajute să devii cu adevărat maestru propriei tale vieți. Creația conștientă nu este despre a forța lucrurile să se întâmple. Este despre a permite, despre a deveni aliniat cu fluxul vieții și a avea încredere că ceea ce ai plantat cu iubire va crește în mod natural. În cele din urmă, totul se reduce la alegere. Fie alegi să trăiești în frică și în conștiință, lăsând realitatea să te modeleze. Fie alegi să trăiești în iubire și conștiință, modelând realitatea după lumina ta interioară. Puterea de a crea viața pe care o dorești se află deja în tine. A fost acolo dintotdeauna. Tot ce trebuie să faci este să-ți amintești cine ești și să-ți folosești intenția ca pe o cheie magică ce deschide ușile către toate posibilitățile.